Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Marius și voi sunteți pe canalul Marius Ghejere. Astăzi sunt aici cu bunica, care te cheamă Tudo. De aici. Bun, zi bună la cameră, Bună la cameră, bună la oameni. bună la oameni. Salut! Salut, salut, salut. Bunica mea astăzi vă va zice cum e viața ei. Voi vă duce cu mireasa aici. Nu, cum e viața ta. Cum Tu e le viața zici ta? lor cum e viața ta. Hai, Cum e viața mea aici? zi cum e viața ta. Cum e viața mea aici? Nu, zi tu cum e viața ta. Păi nu, cum e viața mea? La aia? A, da. Cum e viața voastră? Nu, tu Păi zici, nici așa. tu zici, eu mă trezesc de dimineață, ce faci tu de zi cu zi, hai. Eu mă trezesc de dimineață, fac o treabă, ce să fac? Da, ce mai faci? Ce să fac? Cu treabă. Dormi? Mai dor și eu câte nițel, mă scol, mai fac treabă. Bun, ce mai faci? Dar ce, tu ai găsit pe acolo până obor, până Mai casă? mături, mai... Da, mături, dar mătura are... Ce e ca măturatul? Măturat că mătur, că dacă nu mătur, ce e în casă? Da, ce mai faci tu? Ce să fac? Nu mă vezi ce fac, uite. Mai stau, mai fac ce treabă. Faci mâncare? Da, fac mâncare. Ce mâncare faci tu? Ce-mi dăm fac? Ce faci? Ciorbă, mâncare, toate modele fac. Ce-mi dă să fac, fac. Cine îți dă să faci? A? Cine îți dă să faci? Cine îmi dă? Da, E acolo omul, care îl dă. da, și ce, mai prezintele la oameni viața ta, mai zile. Să mai prezint? Da, mai zile, de exemplu, la ce oră te culci, la ce oră te trezești. La ce oră mă culc, la ce oră mă trezesc? Păi la ce oră te trezești? Dimineața se luminează. La ce oră, cam așa, la 6, 7? La 6, 7, când ne meresc eu. Și la ce oră dormi? La ce oră dormi? Dormit? Da. Dormi cam târziu, dacă stăm de 11, vorbă. 12? Da, dacă noi stăm de vorbă mai că. Mai zi, ce mai faci pe acasă? Pe acasă treabă fac, ce e de făcut, fac și eu, ce pot, fac. Zi-mi ce ai făcut în tinerețe? Ce am făcut în tinerețe? Ce ai făcut? Treaba am făcut. La ce muncă ai fost? La ce muncă? Da. La ce muncă nu mă duceam. Pe unde mă chema cu ziua, mă duceam. De. Mai vorbește cu oamenii, mai zi Da. ceva. Ce să le mai zic, mama? Lasă oamenii, mama, să facă ce vrea, că eu am făcut. Păi ei ne urmăresc pe noi. Da? Mai zile ceva. Făceam treabă toată ziulica, făceam treabă. Ce-mi venea în cap, pe aia o făceam. Ce-mi venea, pe aia o făceam. Și făceam și eu mereu, ce să fac? Trebuia să fac. Atât ai avut de zis? Da. Bine, zile pa la oameni. Ai? Zile pa aici la oameni la cameră. Ce să le mai zic? Zile pa. Pa? Zi pa. Pa? Eu am fost Marius, ea a fost străbunica mea. Da. Voi ați fost pe canalul Marius Ghejere. Da. Nu uitați să dați un like, un subscribe, un share și un comentariu. Eu am fost Marius, ea e bunica. Voi ați fost pe canalul Marius Ghejere. Pa! Pa. Pac, pac.